Luați un avion? E bine, poate ar fi momentul. Fiscul Băcăuan scoate la licitație o aeronavă Boeing 737. Avionul a aparținut unor nigerieni și a fost adus în Bacău pentru reparații. Dar cum proprietarii s-au declarat falimentare, aeronava de 27 de tone a ajuns în posesia statului român. E drept, avionul nu e nici înmatriculat, nici funcțional, dar prețul este mic. Pornește de la 20.000 de euro, adică puțin peste 80.000 de lei. Aeronava din 1985 este prima scoasă la licitație în istoria fiscului Băcăuan. Candidatura la președinție